Salutare, prieteni! Vreau să vă arăt noi membri ai familiei. Niște puișori din rasele Wyandotte, Marans și Pita Pinta. Am cumpărat 60 de ouă din rasa Wyandotte, 10 de Marans și 6 de Pita Pinta. Deci în total 76 de ouă. Din cele 60 de ouă de Wyandotte au ieșit 39 de puișori. Din 10 ouă de Marans au ieșit 7 puișori, iar din cele 6 ouă de Pita Pinta au ieșit 6 puișori. Per total este un procentaj de 68%. Este un procentaj bun, având în vedere faptul că nu știu în ce condiții au fost adunate ouăle, nu știu în ce condiții au fost păstrate. Așa arată puișorii la 2 zile după eclozare.